Organizatorii își propun să mențină standardele ridicate și să ofere un program variat și de calitate, destinat tuturor celor implicați, artiști, public, organizatori, voluntari și susținători. Evenimentul se va desfășura pe platoul Cetății de Scaun a Sucevei în zilele de 5 și 6 iulie 2024, începând cu ora 18, accesul fiind gratuit. În ceea ce privește artiștii, capetele de afiș, acest mentorii pe care l-am de care am povestit și care are un CV impresionant, el a câștigat la un moment dat un premiu acordat de B.B. King într-un concurs unde au fost peste 4.000 de chitariști. Iar el a făcut tour în toată lumea cu Bon Jovi, la un moment dat a fost chitaristul lui, după care a revenit la blues. Pe lângă concerte, festivalul va include lansări de discuri, un mini-târg de discuri vinil și un stand de suveniruri și merchandise oficial. O noutate a ediției este tombola cu primii de peste 3.000 de euro, constând în aparatură de audiție high-end, oferite de unul dintre sponsorii festivalului. Anul acesta tricourile vor fi Blue Marine. Am înțeles. Și se potrivește la bronz. Da. Și ne-am gândit să organizăm o tombolă pentru că unul din sponsori pun la dispoziție niște premii generoase. Da. Deci trebuie să cumpărăm un Cumpărăm un tricou. De anul ăsta sau de anul trecut? Nu, de anul ăsta. Dar anul sunt tricouri dedicate tombolei. Așa, deci atenție. Da. Or să mai fie niște vendori de tricouri care vor vinde alte tricouri care nu sunt ale tombolei, da. Alte culori. Ce vrei. Deci atenție ce și veți primi, da? Veți primi un bilet cu un număr. Nu pierdeți acel număr. Nu trebuie să faceți nimic, nu trebuie să puneți să completați în urnă nimic. Ok, trebuie primiți să păstrăm un număr și sâmbătă seara înainte de ultimul număr se va face o extragere a unui număr de pe telefon. Deci noi nu avem numere de telefon. Pur și simplu nu știm. Stop. E o modalitate inedită. Nici nu știu, probabil Joe va face asta. Revin la Joe că am sărit, deja am deschis trei paranteze. Câte sunt de zis, Doamne? Bun. Tombola are premii de peste 3.000 de euro. Niște căști care costă foarte mult și aparatură audio high-end. Niște boxe cu standuri cu tot și un pachet din partea festivalului. Pentru mai multe informații și detalii despre artiști, vizitați site-ul oficial al festivalului suceavabluesfestival.ro sau pagina de Facebook a evenimentului. Suceava Blues Festival este realizat în asociere cu Primăria Municipiului Suceava și în parteneriat cu Centrul Cultural Bucovina, Muzeul Național al Bucovinei, Universitatea Ștefan cel Mare și Casa de Cultură a Studenților.